Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! La mulți ani! Vă urez un an nou magic și plin de iubire. Să fiți sănătoși, să fiți iubiți, să fiți liniștiți, să aveți parte de oameni buni în jurul vostru și să aveți parte de multe reușite profesionale, personale, cum vă doriți voi. Să parcurgeți cu brio un drum către vindecarea sufletului, să lăsați în urmă absolut orice nu vă mai servește și să vă îndreptați către creștere și evoluție. Eu sunt Meme și astăzi vă amintesc cât de minunați sunteți. Voi face o citire interactivă pentru a vedea ce ne aduce anul 2023. Vă reamintesc că este o predispoziție, că viitorul este doar în mâinile voastre și că acesta se materializează în funcție de sufletul vostru, de mintea voastră, de dorințele voastre, dar și de deciziile pe care le luați în fiecare moment. Haideți să trecem la treabă. Voi face două grupuri, împart cărțile și apoi vă las să vă alegeți. Bun, dragii mei, cărțile au fost împărțite și avem grupul cu numărul 1 sau cartea mov, grupul cu numărul 2 sau cartea roz. Alegeți cu sufletul, alegeți cu intuiția, alegeți cu mintea, alegeți ce simțiți. Voi începe cu grupul numărul 1. Înainte de a porni, vom întreba cartea, dacă aveți vreo întrebare, care este răspunsul pentru întrebarea voastră. Acesta este ceva important și semnificativ pentru voi. Soluția poate fi una pozitivă și este una profundă, care va avea o însemnătate profundă. Bun, să vedem anul 2023 ce ne aduce. Activitate fizică, așteptări. Să nu mai așteptați aprobarea nimănui pentru a fi cine vă doriți să fiți. Acesta poate fi alesul. Posibil unii dintre voi deja să vă fi întâlnit omul pe care îl doriți, cu care sunteți compatibili, tribul sau familia sau oamenii potriviți vouă, vitalitate, iată, am un grup
care debordează de vitalitate. Veți avea forță pe întreg parcursul anului să faceți tot ceea ce v-ați propus. Fotografia, nostalgie, dar și oportunitatea de a ne face noi amintiri. Chei, oportunități de reușită, multe opțiuni, decizie, să fim neconvenționali, atenție la pasiuni trecătoare. Aici avem prizonierul. Aici avem disperarea. Aici avem casa. Din nou disperarea. E ok așa. Aici avem 10 de spade. 8 de monede. Cumpătarea. O nouă șansă. Iată, asul de cupe. Magicianul, foarte bine. Îndrăgostiții, multe alegeri pe care le veți avea de făcut și aici aveți opțiunile. 7 de spade. Regele de monede. Și 6 de bâte. Succes! Sper că se vede bine. Așa. Dar să nu-mi lumineze. Nu bată lumina prost. Uite așa. Bun, dragii mei. În relația de iubire, vedem aici că s-ar putea să continuați într-un tipar de supărare sau de disperare, pornind de la convingerea că omul la care voi vă gândiți în acest moment este alesul, posibil și așa să fie, că este omul alături de care voi vă simțiți energetic, dar și fizic cel mai compatibil, că vă face cumva să vă simțiți cea mai bună versiune a voastră, deși nimeni nu ne face, noi trebuie să ne simțim din interior și asta să creeze pentru voi pe parcursul acestui an această constrângere de la prizonier și de la disperare, această stare de stagnare, de a ține cu pumnii strânși de cineva sau de ceva. Văd aici că posibil pentru unii dintre voi situația să nu fi fost neapărat una reușită, pentru că avem 7 de spade aici, ci să fi fost niște mici hopuri pe care să le fi avut de trecut anul trecut. Iar anul acesta aveți aici o ocazie foarte bună, absolut minunată, să depășiți un ciclu karmic, adică să terminați un anume tipar, să ieșiți din această poveste, fie să o reluați și să o faceți funcțională, fie să mergeți mai departe către o nouă iubire. Vi se vor prezenta clar șanse și alegeri pe parcursul întregului an, mai ales în zona iubirii, prin care voi veți avea de ales ce anume doriți să faceți. Să fiți atenți și conștienți la faptul că ceea ce veți spune voi că este iubirea voastră și unde vă vor fi gândurile și atenția, acolo vi se vor îndrepta și materializările. Dacă veți rămâne cumva blocați în această idee de disperare, cu gândul la un singur om sau la omul alături de care posibil anul trecut să fie avut parte de neînțelegeri nereușite și așa mai departe, veți împiedica evoluția anul acesta în această direcție a iubirii. Așteptări văd că aveți aici, deci este un an în care puteți întâmpina lucruri bune, puteți primi lucruri bune în viața voastră, fără dar și fără poate. Aveți totul la îndemână să o faceți. Aici avem vitalitate și avem o smochină, care este un foarte bun antioxidant,
Avem semnul Taurului, care vorbește despre valoare, dar ne spune că este și o energie fixă. Și avem aici cineva, regele de monede, care este un om alături de care voi să puteți triumfa. Ce trebuie să înțelegem din această etalare? Că trebuie să înlăturăm această disperare și această nostalgie, pentru că este o tendință de a rămâne blocați ușor în trecut. Nostalgie și în dor, dar într-un dor disperat, într-un dor care mă blochează din evoluție, pentru că aici am evoluție în fața mea și cumpătarea care îmi dă ocazia acum să mă echilibrez, să îmi fac noi amintiri, adică să reiau poate o poveste de dragoste, dar sub o altă formă, pentru că am opțiuni și am alternative. Va fi nevoie să luați o decizie neconvențională, ceva ce voi în mod normal nu ați face, să vă schimbați modul de a gândi, să depuneți efort în această direcție, nu un efort istovitor, pentru că lucrurile vor veni către voi, pentru că aveți susținere de la magician, care spune, atenție că s-ar putea omul la care vă gândiți voi pe de-o parte să vină în viața voastră, dar să fie așa un fel de magician, să nu vină neapărat cu cele mai bune intenții către voi, sau această carte să vă reprezinte pe voi, care sunteți într-adevăr un creator și care obțineți absolut tot ceea ce doriți pe parcursul anului 2023. Însă vă aflați la o răscruce de drumuri. Totul se va materializa în jurul vostru în funcție de alegerea pe care voi o veți face în iubire. Pe partea de sănătate aveți un an în care vi se spune să fiți atenți și la ce vă spun medicii, și la ce vă spun oamenii din jurul vostru, și la ce convingere aveți voi în minte, în gând, pentru că dacă voi mergeți undeva și cineva vă spune, uite, pe tine te doare piciorul, există șansa vă să vi se întipărească în minte ideea că vă doare piciorul, să vă o tot repetați cunoscuților, apropiaților și atunci să materializați durere de picior. Deci este un an în care să aveți mai multă încredere în voi, este un an în care să puneți mai mult amprenta pe forța voastră de a face lucrurile, pentru că este un an în care veți primi foarte mult. Casa înseamnă siguranță, 20 este o energie feminină. Este un an în care veți primi foarte mult, veți materializa foarte ușor, veți avea foarte multe ocazii de a alege ce este cel mai bun pentru voi. Și atunci este bine să ieșim din gândul disperării. Să nu mai rulăm același tipar ca anul trecut, același gând, aceeași stare, pentru că avem aici șanse de reușită. Fie voi sunteți acest rege de monede care atinge echilibru și la serviciu, și în relație, și în casă, și așa mai departe, fie întâlniți pe cineva așa, alături de care să cunoașteți că nimic nu este imposibil, că totul se poate întâmpla și că puteți avea această iubire profundă. La nivel de sănătate văd că vă veți reface după o suferință lungă, pentru unii cronică, pentru unii acută, dar care dă rezultate foarte bune acum. Profesional, v-am spus, este un an în care puteți realiza foarte multe lucruri, dar în care trebuie să învățați să vă apreciați voi pe voi. În momentul în care aveți o oportunitate în față, să știți să cereți cât valorați, să știți să puneți amprenta pe voi. Este un an foarte bun, în primul rând, pentru că veți avea parte de energie bună, de energie să faceți tot ce vă doriți. 6 și 7 înseamnă că ajung la armonie și mă echilibrez. Este un an pentru unii dintre voi, pentru cei singuri, în care să vă întâlniți în sfârșit alesul inimii și să porniți o frumoasă familie aici, să ieșiți dintr-o constrângere pe care o aveți. Aveți foarte multe opțiuni la îndemână anul acesta, și profesionale, și în iubire. Este un an foarte, foarte bun. Ce mai avem aici? Ghinionul. Este un an în care puteți să transformați ghinionul în reușite. Este un an în care să ajungeți la adevăr.
să nu vă mai păcăliți, este un an în care să înlăturați din viața voastră ce nu vă servește. Să știți că și astrologic este un an profund. Gelozia, dacă o relație nu mai funcționează în viața voastră, poate este timpul să o opriți, să mergeți mai departe către un orizont mai bun. Și din nou casa, pentru că veți avea parte de stabilitate și de liniște. Pentru voi, dragii mei, este un an liniștit. Este un an în care puteți cunoaște iubirea adevărată, în care puteți cunoaște o iubire liniștită. Este un an în care să înlăturați această energie care v-a însoțit pe parcursul anului trecut. Cumpătarea spune că se poate relua, este un an al diplomației, este un an în care cuvintele voastre vor deveni realitate. Drept urmare, atenție la ce spuneți. Și mai luăm aici o carte din setul acesta ca perioadă semnificativă pentru voi. Iată, cifra 10, care înseamnă rescriere totală a vieții. O iau de la început, exact asta și spune aici. Data de 10, ora de 10 vor fi întotdeauna importante pentru voi. Întotdeauna lucrurile vă vor ieși într-un interval de 10 zile, foarte bine. 10 zile, 10 săptămâni, tot timpul. Când aveți de făcut ceva, încercați să vedeți între aceste două perioade, dar în 10 săptămâni de când vă doriți, de asemenea, lucruri bune. Este un trifoi cu 4 foi. Se aude cățelușa, mă scuzați. Talismanele. O aripă de înger, foarte bună protecție și înțelepciune. Veți atinge, să știți, iată, o iubire de suflet anul acesta, miracole, le veți putea cuprinde, din nou protecție, am zâna. Un an de liniște și de bucurie, este un an de creștere profundă pe toate planurile, mai ales spirituală, un an în care, efectiv, cum am spus, ce veți spune se va întâmpla, ce veți scoate pe gură, să fiți atenți în permanență, să trăiți conștient. Am un A, am un OK aici, veți fi validați, este anul vostru, momentul vostru să străluciți. Din nou, alt talisman de protecție divină. Am o bomboană care spune că în permanență pe parcursul acestui an veți rezolva lucrurile cu vorbă dulce, diplomat și dintr-o stare de liniște, nu de conflict. Aceasta este o cobră care vorbește în esență și despre transformare spirituală, să știți. Dar este o energie care trebuie înlăturată. Dragii mei, uite, o să mai iau aici o carte pentru asul de cupe, de curiozitate. Este ceva foarte mistic și este ceva foarte spiritual. Posibil să întâlniți pe cineva foarte profund și pe cineva care să vă împărtășească în totalitate convingerile. Aici se va produce o schimbare la nivel de spiritualitate, la nivel profund, la nivel de suflet. Ce va avea legătură cu iubirea voastră în acest an va fi de natură profundă și spirituală. Cam atât, să aveți un an 2023 minunat, vă îmbrățișez cu drag și să fiți bine. Pe data viitoare, pa, pa! Bun, trec acum la grupul cu numărul 2 sau cei care și-au ales cartea aceasta roz, dar înainte vom lua și cartea secretelor. Dacă aveți vreo întrebare, o puteți pune acum. Să vedem unde se deschide. Aici. Alții vor depinde de alegerile voastre. Nu știu în ce măsură rezonează acest răspuns cu întrebarea voastră, însă clar întrebarea voastră are un impact care se duce dincolo de voi. Soluția pentru întrebarea voastră sau răspunsul vostru este de impact pentru mai mulți oameni. Bun. Să vedem acum ce aduce 2023 în mare.
Este o predispoziție. Nu uitați că viitorul este în mâinile voastre. Să vă eliberați. Este timpul să îți iei înapoi controlul asupra vieții tale. Aur. Wow! Nu ai nevoie de nimeni altcineva să te repare. Puterea este în mâinile tale. Iată, exact cum vă spuneam. 3 și 6. Cifra eterului și cifra armoniei. 33. Wow! Comunicare. Din nou aur. Dragii mei, pentru voi va fi în mod cert un an foarte spiritual. Imediat vă explic în ce măsură. Sunt pregătit pentru tot ceea ce urmează să vină. Persoană falsă. Așteptări. Speranță. Iubire. Inima și cheia. Să primim iubire, să ne întâlnim alesul, să ne deschidem sufletul, să fim împreună. Perfect. Și libelula. Să avem sufletul ușurat, să facem descoperiri, lucrurile ajung în lumină, să ne adaptăm, să ne schimbăm și să ne vindecăm. Un an foarte spiritual. Concentrare. Să ne concentrăm, săgetător, pe evoluție spirituală, pe evoluție în general, pe a ne extinde. Este un an de extindere. 10 de cupe, foarte frumos. 9 de spade. Regele de spade. 10 de bâte. 9 de cupe. Pajul de bâte. Pajul de bâte, incredibil, se repetă. Regina de spade și cavalerul de monede. Foarte frumos. Să văd cum le aranjez așa. Acestea strălucesc foarte tare. Le voi pune aici jos. Și voi pune aici sus niște cărți care nu strălucesc. Un an foarte bun, excelent pentru voi, dar este un an al schimbărilor. Începusem prin a vă spune că este un an de evoluție spirituală. Clar, o evoluție spirituală înseamnă cresc și învăț din trecutul meu de până acum, din deciziile mele de până acum, din experiența mea de până acum și învăț să folosesc experiența mea de până acum prin a înțelege că sunt un maestru creator, că sunt un maestru al vieții mele, că doar de mine depinde tot ceea ce îmi doresc să se întâmple, să mă eliberez de fantomele trecutului, să învăț să merg pas la pas atât cu umbra mea cât și cu lumina mea, pentru că viața este despre echilibru. Un an foarte profund și mă axez pe acest tip de afirmație pentru că vor exista și astrologic niște tranzite foarte importante pentru noi la nivel personal, dar și ca umanitate, la nivel general. Să învăț să fac diferența între ceea ce îmi servește cu adevărat și ceea ce am nevoie cu adevărat. Să văd oamenii din jurul meu pentru ceea ce sunt ei de fapt și nu pentru ceea ce mă aștept eu ca ei să fie în viața mea și pentru rolul pe care l-au ei în viața mea, dar să fiu autentică în ceea ce îmi doresc. Să nu proiectez nevoile mele pe ceilalți, ci să fac singur sau singură ceea ce este nevoie atunci când am nevoie. Să mă concentrez pe creșterea mea, să mă concentrez pe sufletul meu, să comunic întotdeauna ce-mi doresc.
33 este o cifră maestră, este o cifră foarte spirituală, este cifra învățătorului. Să învăț din tot ceea ce s-a întâmplat până acum pentru mine. Culoarea aceasta este o culoare aurie, așa, gălbuie. Să am încredere, să spun lumii cine sunt și să spun întotdeauna ce-mi doresc și să învăț și pe alții. Prin puterea exemplului voi obține foarte multe lucruri anul acesta, de care voi fi încântat sau încântată. Este un an al începuturilor, este un an prin care mă vindec, este un an prin care evoluez spiritual, pentru că 33 din nou este cifra învățătorului, a maestrului spiritual. Este o cifră care mă întoarce la credință, mă întoarce la suflet. Aici am să-mi deschid sufletul, dar să-mi deschid sufletul real către cineva. Să-mi deschid sufletul către manifestare, către puterea mea interioară, pentru că există speranță în iubire aici. Să înlătur din gândurile mele această frecvență joasă a neîncrederii și a convingerii că cineva mă definește, că cineva mă împlinește și mă face fericit sau fericită. Nu, eu mă fac fericită pe mine, este alegerea mea cum privesc lucrurile din viața mea. De ce? Pentru că aici am parte de iubire. Aici am 9 de cupe care spune că pot primi absolut tot ceea ce îmi doresc, că sunt în fața opțiunilor din viața mea, sunt în fața unor evenimente foarte bune pentru mine, pe care le pot atrage în viața mea. Indiscutabil, mă așteaptă un an plin de surprize, mă așteaptă un an plin de realizări emoționale, plin de bucurie. Dar este important să-mi folosesc mintea, este important să fiu lucid, este important să fiu pragmatic, să nu visez cu ochii deschiși. Bun, visez cu ochii deschiși, dar la limite sănătoase, să nu mai permit celor din jurul meu poate să mă calce în picioare, să înțeleg că iubirea adevărată vine singură, vine ușor, că dacă sunt constrâns de cineva într-o relație de iubire, atunci nu este iubire, că pot să arunc în ring prosopul și să trec mai departe la ceea ce iubesc cu adevărat, să las loc pasiunii care este reală și autentică să vină pentru mine și către mine. Mi se repetă pajul de bâte care spune că este un moment în care să spun universului și să spun oamenilor din jurul meu ce-mi doresc cu adevărat, ce-mi doresc cu adevărat de la ei, să nu mai tac, să nu mă ascund, să elimin această toxicitate din viața mea. Pentru că este un an în care iubirea și speranța mă va însoți și va fi foarte benefică. Este un an de vindecare, este un an profund de materializare. Cine mi-a urmărit de-a lungul anului trecut citirile știe că am vorbit despre apa cosmică și focul cosmic. Aici am focul cosmic. Apa este energia feminină, focul este energie masculină. Focul are curajul, inițiază și apa naște, nu? În pântec stăm și noi. Focul cosmic este timpul ca dorința mea să ia amploare și contur. Este timpul pentru ca eu să evoluez și să spun exact cum, pentru că voi primi iubire. Dar atunci când mie îmi va fi clar ce-mi doresc cu adevărat și când voi ști exact pe ce mă bazez, când voi avea coerență în a spune ce-mi doresc și când voi avea mintea limpede. Aici este o ofertă, un început, timid, dar sigur, către ceea ce-mi doresc în sufletul meu, la nivel de iubire. Anul acesta este despre relații de suflet pe care le puteți avea. Este un an al creșterii, atât în relațiile voastre deja existente, cât și dacă sunteți persoane singure. Este un an de evoluție, este un an de schimburi care să ne ajute pe noi toți să creștem spiritual. Este un an în care puteți să vă întâlniți perechea potrivită, pentru că am regina de spade și regele de spade. O compatibilitate desăvârșită. Este un an în care toate dorințele mele se pot împlini. Dar atunci când înțeleg exact statusul meu actual, situația mea actuală,
și nu mă pierd în idei și în convingeri care poate nu sunt reale, sau atunci când poate încetez să aștept ceva ce nu se mai întâmplă, ceva ce a ajuns la un final, că am 10 de bâte aici. 10 de bâte este o finalitate, dar este o finalitate activă care mă duce către ceva bun și nou, către asul de bâte din nou, către un nou început profesional. Aveți un nou început care vă va aduce și pasiune și curaj și plăcerea să lucrați. La nivel de sănătate, de asemenea, este un an în care să vă eliberați mintea de convingeri care vă țin în loc, în care să încetați să mai spuneți sunt bolnav sau bolnavă și în care să începeți să spuneți sunt din ce în ce mai bine, pentru că mintea vindecă, corpul știe să se autorepare, dar prin stimuli mentali. Foarte bun anul, foarte, foarte bun. Profesional, aveți niște așteptări să vă fie bine, dar vă împotmoliți în a pune efectiv pe hârtie ceea ce vă doriți, vă mulțumiți cu puțin. Este un an în care să creșteți, este un an în care să fiți îndrăzneți și curajoși. Ce mai avem aici? 6 de spade. Este un an în care să porniți în vindecarea voastră, este un an în care să vă schimbați modul de a gândi, este un an în care să faceți lucrurile calculat și pas cu pas, să nu vă încântați la prima idee, ci să le lăsați să se întâmple organic. Moartea este un an de transformare totală pentru voi, dragii mei, la nivel de suflet. Este un an de împlinire. 2 de cupe. În parteneriate de orice nivel, că vorbim aici de serviciu, se schimbă total situația, că vorbim aici de suflet, se schimbă total radical, că vorbim despre iubire, se schimbă total radical. 6 de monede. Este timpul în care să învățați că atât cât veți da, atât veți primi, sau atât cât veți primi, trebuie să dați la schimb, că este nevoie de echilibru, că omul doar din starea de echilibru materializează, nici din agonie, nici din extaz. 7 de bâte. Este un an în care să vă apărați și să căpătați curajul de a face lucrurile pe care vi le doriți. Îndepărtați-vă de mentalitate de genul sunt prea bătrân sau prea tânăr sau nu mai pot. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Este un an în care să o luați de la început. Pentru voi este un an în care să o luați de la început. Să vă rescrieți povestea de viață. Ce mai avem aici? Soldatul. Este un an în care să ieșiți din convențional. Spunea și pe aici cartea. Este un an în care să trăiți într-o rutină sănătoasă. Casa. Este un an foarte stabil pentru voi. Este un an în care veți primi foarte multe lucruri și veți avea alegeri de făcut. Drept urmare, să fiți atenți la ce emiteți, pentru că asta veți materializa. Este un an în care vor veni foarte multe lucruri, veți avea foarte multe noutăți în viața voastră, fel și fel de situații care să vă înalțe. Este un an în care să închideți cu ghinionul, este un an în care să evitați acest tip de interacțiune cu oameni care nu vă ajută, cu situații care vă trag în jos. Este un an pentru armonie, pentru parteneriate, dragii mei, pentru toți cei care ați ales grupul cu numărul 2. Este un an al relației voastre cu voi înșivă, al relațiilor armonioase, al parteneriatelor profesionale și așa mai departe. Mai luăm o carte aici. Pentru 10 de bâte, ia să vedem. Cumpătarea. Este un an de echilibru, este un an al diplomației și este un an al conștientizărilor. Unii dintre voi puteți să reluați relații din trecut, alții dintre voi puteți să începeți o relație nouă în perfectă armonie cu sufletul vostru. Este un drum nou
un serviciu nou pentru unii dintre voi. Este un serviciu care să vă stimuleze mental. Aici. S-au și întors două. Împăratul și turnul. Este un an care vă va testa forța. Nu în sensul rău. Este un an în care veți avea realizări, veți conștientiza cât de puternic sunteți sau cât de puternică sunteți. Regele este alb. Este un an prin care din întuneric veți vedea lumina. Atunci când veți crede mai puțin că reușiți, atunci în viața voastră apare cineva care să vă arate că ghinionul este doar o frecvență de care sau de la care vă puteți îndepărta. Talismanele. Protecție divină. Este un an de transformare spirituală și este un an plin de alegeri. Este un an în care cheia pentru iubirea voastră este la voi. Aici spune să cred în iubire. Un an care vă va transforma profund pe toți. Aici am un inel. Un inel. Un an al relațiilor. Un an în care energia feminină din voi să se bucure și să primească. Un an cu foarte puține provocări, dar provocările pe care le veți avea în față sunt puse acolo ca să creșteți și vă vor purta noroc, să știți. Un an în care totul este posibil. Am inițiala O și cifra 0. Și un an în care vor reveni foarte mulți oameni în viața voastră pentru ca voi să porniți pe drumul transformării voastre, relații din care voi veți crește de la prinț sau paj la rege, la împărat. Un an în care, dragii mei compatrioți, va trebui să vizitați pământul natal, dacă puteți. Iar pentru cei care nu sunteți din România, un an în care este valabil și pentru voi să vă reconectați cu ținutul vostru natal, cu originea voastră. Cam atât, dragii mei. Vă doresc un 2023 minunat, un 2023 plin de realizări și de vindecare. Să fiți iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine. Vă îmbrățișez. Pa, pa!